Salutare tuturor! Eu mă numesc Andrei 1, 2, 3, 4 și azi o să vă prezint încă un videoclip din jocuri de mere. Da? Așa că haideți să dăm drumul la videoclip. Știu că n-ați dat like dacă vreți să mai continu seria sau așa, pentru că nu știu cum să pun videoclipuri de pe YouTube, că am o aplicație gen care mă ajută să fac videoclipuri și nu știu cum să le pun. Și îmi pare rău dacă se aude ciudat, adică dacă se aude pe fundal, da, sunt cu vărmi eu, da, și l-am cam necăjit, cum să spun, l-am băgat în seamă, dar nu vă mai prelungesc, să spun așa că hai să trecem la video. Scuzați dacă se vede așa, dar asta e începutul. Mi-arată câte minute pot să joc. Și haide să dăm play. O să dăm pe asta. Așteptăm un pic, nu o să dureze mult, chiar foarte puțin. Și o să vedeți cum arăt. Da? Stați un pic să încarce. De fapt, stați că am uitat. Ăsta merge pe net, așa că da. Nu pot să fac un video cu el, îmi pare rău. Și de ce dau din nou? Dau așa. Pare rău dacă e așa. Nimica. Stați un pic.